And then it's tariff. Instead of taxing our citizens to enrich other countries, tariffs, we will tariff and tax foreign countries to enrich our citizens. Tariffs, it's a beautiful word, isn't it? Ce altă ocazie mai bună să vorbim în sfârșit despre mitul pieței libere? Pentru că ceva dă cu virgulă în toată povestea asta. Avem un dita mai valul de măsuri economice protecționiste, tarifele suplimentare, taxe vamale usturătoare, menite să strângă cu ușa niște țări, dar și să ajute, cel puțin la nivel declarativ, economia SUA. Toate astea într-o țară pe care am fost învățați să o asociem cu piața liberă și cu ideea asta că libertatea economică e sfântă și că nimeni și nimic nu ar trebui să intervină în treburile pieței. Cum se împacă genul ăsta de intervenție agresivă a statului cu toată povestea asta frumoasă despre libertate economică? Despre asta vom vorbi azi. Odată ca să vedem cum stau de fapt lucrurile cu piața asta liberă de orice intervenție, dar și ca să înțelegem, asta în partea a doua, ce scop servesc de fapt aceste taxe impuse de Trump. Și nu, serios că nu e nevoie să fie absolvit ASE-ul ca să vorbim despre economie. După cum scrie și Ha-Joon Chang, profesor de economie la Cambridge, 95% din economie este common sense, adică lucruri de bun simț făcute doar să pară dificile cu mult jargon și matematică. Numai că, din păcate, tocmai din cauza jargonului și a faptului că nu am fost cu toții olimpici la matematică, ajungem să credem că nu avem cum să înțelegem economie, dar și să fim mai ușor de manipulat de tot felul de guru în educație financiară, coach financiari, cărți despre cum să devii un tată bogat, sau emisiunea lui Iancu Guda despre cum să ne puim banii pe care nu-i avem. Din fericire, există și alte moduri de a vorbi despre economie și economiști de treabă, cum e Ha-Joon Chang, care m-a ajutat și pe mine să înțeleg cum s-a dezvoltat de fapt capitalismul. Dacă piața liberă și comerțul liber nu s-ar fi răspândit în țările Europei de Vest și America, nu am fi avut nici capitalism. Asta e povestea clasică pe care am auzit-o cu toții până acum. Capitalismul s-a dezvoltat doar pentru că guvernele din aceste țări s-au pus de acord să nu mai restricționeze comerțul internațional și să nu mai intervină în niciun fel în treburile pieței. Au lăsat-o să zburde liberă ca vaca în păpușoi, cum spunem noi în Moldova. Și am mai învățat și că SUA și Marea Britanie s-au numărat printre primele țări care au adoptat piața liberă și liber schimbul. Că sunt liber schimbiști! Dacă ne uităm însă la ce s-a întâmplat de fapt, vedem că guvernele acestor țări nu numai că nu s-au retras, ba chiar au jucat un rol foarte important în dezvoltarea timpurie a capitalismului, atât în SUA și Marea Britanie, cât și în alte țări ale Europei Occidentale. Atât de important acest rol, încât putem vorbi de faptul că au fost mai degrabă pioniere ale protecționismului. Și începem cu monarhii din dinastia Tudorilor. Yes, madam. Alo, nu despre Henry Cavill vorbim azi, ci despre Henry al VII-lea, care a promovat intens industria textilă a lânii, un fel de industrie high-tech a Europei de atunci, un fel de industrie a semiconductorilor din zilele noastre. Nu zic AI pentru că boomul industriei textile de atunci avea totuși niște beneficii tangibile în societate. În orice caz, cei mai șmecheri din industria asta textilă a lânii în vremea aceea erau cei din țările de jos, dar mai ales cei din Flandra, pe care au început să-i fure britanicii, adică au început să fure oameni de la concurență. Guvernul Marii Britanii a sponsorizat extracția celor mai talentați artizani din Flandra, spuma spumelor, dacă vreți, pentru a câștiga acces la tehnologiile lor avansate. Fix cum fac acum companiile chineze cu specialiștii taiwanezi. Și da, că aici voiam să ajung, britanicii au impus și taxe pe importuri pentru a-i proteja pe producătorii lor de producătorii superiori din țările de jos. Fun fact, numele de familie Fleming și Flanders provine chiar de la descendenții acestor artizani. Politicile acestea protecționiste au continuat însă mult după dinastia Tudorilor și au dat mega rezultate. Până la începutul secolului al XVIII-lea, jumătate din veniturile obținute de Marea Britanie din exporturi veneau din ce producea industria textilă. Fără aceste venituri din export, Marea Britanie nu ar fi putut să importe mâncarea și materiile prime necesare pentru Revoluția Industrială. Iar în 1721, intervenția guvernului britanic a accelerat. Robert Walpole, primul premier britanic, a lansat un program industrial pe steroizi, căruia îi se datorează o bună parte din avansul economic al Marii Britanii. El a oferit unor industrii strategice protecție prin taxe vamale și subvenții.
mai ales pentru a încuraja exportul. Așa se face că până în 1770, Marea Britanie o luase atât de tare înainte altor țări, încât l-a făcut pe Adam Smith să scrie că nu mai e nevoie de protecționism, nici de alte forme de intervenție ale guvernului. Adică ce am învățat cu toții că înseamnă capitalismul și piața liberă. Ce nu am învățat însă e că a mai trecut jumătate de secol după ce a scris Adam Smith The Wealth of Nations, până când a adoptat Marea Britanie free trade-ul. Și spun că nu am învățat pentru că de foarte multe ori, din păcate, învățăm teorii filozofice sau economice fără contextul istoric. Trecerea la comerțul liber a avut loc, deci, în Marea Britanie, abia atunci când supremația ei industrială era un mamut. Adică pe la 1860, când Marea Britanie era responsabilă de 46% din comerțul internațional de bunuri, deși avea doar 2,5% din populația lumii. Ca să punem datele astea în perspectivă, gândiți-vă că astăzi China, care are 17% din populația globului, nu 2,5% cum avea Marea Britanie atunci, e responsabilă de circa 15% din comerțul internațional de bunuri. Dar să trecem la SUA, care a fost ținută intenționat pe loc cât timp a fost colonie britanică. Colonizatorilor americani nu ar trebui să li se permită să producă nici măcar cuiele de la potcoavele cailor. Se spune că ar fi zis William Pitt the Elder, prim-ministru britanic, până în 1768. După câștigarea independenței însă, mulți americani au argumentat că țara trebuie să se industrializeze dacă vrea să ajungă să se tragă de șireturi într-o bună zi cu Franța sau Marea Britanie. Iar un mare susținător al acestei idei a fost unul din părinții fondatori ai Americii, Alexander Hamilton, primul secretar al Trezoreriei Statelor Unite ale Americii. În Report on the Subject of Manufacturers, un raport prezentat în fața Congresului în 1791, Hamilton argumenta că guvernul unei țări înapoiate economic, cum era SUA atunci, trebuie să-și protejeze și să-și hrănească industriile aflate în stadiu incipient. Hamilton a militat pentru utilizarea taxelor vamale, a subvențiilor pentru industrii strategice, a investițiilor publice în infrastructură, în special canale, dar și pentru măsuri care să dezvolte sistemul bancar și inclusiv pentru o lege a brevetelor care să încurajeze invențiile. În țările în care există foarte multă avere privată, multe lucruri pot fi realizate prin contribuțiile voluntare ale indivizilor patrioți. Dar într-o comunitate cum e cea a SUA, portofelul public trebuie să compenseze deficitul de resurse private. În ce poate fi mai folositor asta decât în încurajarea și îmbunătățirea eforturilor unei industrii? Hamilton nu i-a convins însă pe toți americanii deodată. La început, i s-au opus stăpânii de sclavi din Sud, care dominau atunci politica din SUA și care chiar au reușit să înfrâneze planul lui Hamilton. Ei nu pricepeau de ce ar alege să cumpere produsele inferioare ale yankeilor în loc să importe produse mai ieftine și mai bune din Europa. Așa cum nici noi nu înțelegem azi de ce am dat mai mulți bani pe o geacă făcută de un producător român, când putem lua 10 cu aceiași bani de pe Shein sau Temu. După războiul anglo-american însă, mulți americani i-au dat dreptate lui Hamilton, adică au înțeles că o țară puternică are nevoie de un sector puternic de producție, ceva ce nu avea cum să se întâmple fără taxe vamale pe importuri și tot felul de alte intervenții ale guvernului. Din păcate, Hamilton nu a mai apucat să-și vadă visul devenit realitate, pentru că a murit în 1804, împușcat într-un duel de către vicepreședintele SUA, pentru că atunci politicienii nu își puteau vărsa frustrările în live-uri pe TikTok din Parlament. După schimbarea de direcție din 1816, politica comercială a SUA a devenit din ce în ce mai protecționistă. În 1830, țara avea deja una dintre cele mai mari taxe vamale industriale din lume, un statut pe care l-a păstrat timp de aproape 100 de ani, până la al doilea război mondial. În acest secol, taxele pe importuri erau mult mai mici în țări precum Germania, Japonia sau Franța, țări pe care le considerăm de obicei mult mai protecționiste decât SUA. În această primă jumătate de secol protecționist, tema protecționismului rămâne, alături de cea a sclaviei și a federalismului, unul dintre principalele mere ale discordiei între nordul industrializat și sudul agrar. Războiul civil va pune capăt însă acestor dispute pentru că, ce să vezi, Nordul câștigă, tocmai pentru că și-a dezvoltat industria producătoare cu tot felul de măsuri protecționiste. Ceva ce am fi știut cu toții dacă am fi citit romanul lui Margaret Mitchell. Sau, mai bine zis, dacă am fi fost atenți la filmul Pe aripile vântului când ne-au obligat părinții să ne uităm la el. I'm saying very plainly that the Yankees are better equipped than we. They've got factories, shipyards, coal mines, and a fleet to bottle up our harbors and starve us to death. All we've got is cotton and slaves and arrogance. Liber schimbul
nu a fost deci responsabil pentru ascensiunea capitalismului, dar s-a răspândit de-a lungul secolului al XIX-lea. S-a răspândit în 1860 în inima capitalismului, când Marea Britanie a adoptat comerțul liber și a semnat mai multe acorduri, Free Trade Agreements, prin care două țări eliminau reciproc restricțiile de import și taxele vamale pe exporturile celelalte. Multe astfel de acorduri s-au semnat însă și la periferia capitalismului, în America Latină și Asia. Iar asta nu pentru că se bucurau de foarte multă libertate sau pentru că ar fi ajuns, așa cum a ajuns Marea Britanie, la un prea plin economic și nu mai aveau nevoie de protecționism pentru a crește industriile locale. Aici, comerțul liber a venit cu forța. Unfree free trade, adică liberul schimb cu forța, a fost foarte ușor de impus prin colonialism, dar și în țări care nu au fost colonii, prin ceea ce se numește gunboat diplomacy sau diplomație cu tunuri. În țările acestea în care s-a impus piața liberă cu tunurile, era permisă totuși practicarea unor taxe foarte scăzute, de 3, maxim 5%, cât să strângă niște bani pentru guvernul lor, dar nu suficient cât să-și protejeze industriile în fașă. Unul dintre cele mai infame astfel de tratate a fost Nanking Treaty, pe care China a fost obligată să semneze în 1842, ca urmare a înfrângerii sale în războiul opiului. Tratatele inegale au început însă cu țările Americii Latine, după câștigarea independenței lor în 1810 și 1820. Între 1820 și 1850, o mulțime de țări au fost forțate să semneze astfel de tratate. Imperiul Otoman, predecesorul Turciei, Persia, Iranul de azi, Siam, Thailanda de atunci, până și Japonia. Dar au expirat în cele din urmă, cele din America Latină în 1870 și 1880, pe când cele din Asia au mai ținut încă un secol. Așadar, nu doar colonialismul, ci și tratatele acestea inegale au împiedicat țările din Asia și America Latină să se dezvolte economic, pentru că nu li s-a permis practic să facă ce au făcut Marea Britanie și SUA, să-și protejeze și să-și promoveze industriile aflate în stadii incipiente. Perioada de glorie a liberalismului dintre 1870 și 1913 nu a fost atât de liberală pe cât credem. Era din ce în ce mai puțin liberală în țările nucleu ale capitalismului, atât în privința politicilor interne, cât și în a celor externe. Liberalizarea a avut loc cu precădere în țări mai slabe, dar prin constrângere mai degrabă decât voluntar, prin colonialism și tratate inegale. În singura regiune periferică care a beneficiat de o creștere rapidă în această perioadă, America Latină, a avut loc o mare creștere de măsuri protecționiste după ce tratatele inegale au expirat. Ok, deci ne-am lămurit. Piața liberă, separată de instituții și intervenții umane, nu a existat niciodată. Deși asta am tot auzit pe repeat de la fundamentaliștii pieței libere după a doua jumătate a secolului 20. Că piețele au o inteligență a lor și că dacă le lași în pace, atunci mâna invizibilă a pieței libere ne va rezolva toate problemele. Prin urmare, cine mai are nevoie de guvern? Guvernul cât mai minimalist cu putință, pentru că de restul se ocupă banii. Scriitoarea Naomi Oreskes spune că ambiția acestei ideologii a pieței libere a fost aceea de a-i face pe americani să înțeleagă libertatea doar în termeni economici. Piețele nu sunt doar un mod eficient de a livra bunuri și servicii, ci și un bastion al libertății. Și dacă faci ceva care să compromită libertatea economică, atunci e clar, ameninți și democrația, pentru că libertatea economică e cea care protejează libertatea politică și nu invers. Atât doar că argumentul acesta al protejării libertății economice cu orice preț a fost folosit de-a lungul timpului pentru a susține niște practici pe care numai cu democrația sau cu drepturile omului nu le putem asocia. De exemplu, la începutul secolului 20, în dezbaterea cu privire la dacă ar trebui sau nu copiii să lucreze în fabrici și mine. Activiștii progresiști ai vremii susțineau, evident, că așa ceva e imoral și inacceptabil. Comunitatea oamenilor de afaceri, pe de altă parte, a evitat discuția despre moralitate și s-a concentrat, în schimb, pe dezvoltarea unui argument despre libertate. Mai precis, au susținut că dacă guvernul intervine și le interzice să exploateze copiii în fabrici și mine, atunci acel guvern restrânge libertatea oamenilor de a-și dezvolta afacerea, dar și libertatea taților de a decide cum își petrec copiii lor primii ani în lume. Aceasta e una dintre primele dezvoltări ale argumentului libertății economice, cu scopul de a împiedica guvernul să perturbe bunul mers al afacerilor. De altfel, foarte malefic, pentru că nu aveau cum să câștige dezbaterea pe moralitate, susținând că e perfect ok să punem copiii de 5 ani la muncă.
până și ei și-au dat seama cât de inuman sună. Așa că au evitat cu totul discuția și au vorbit despre libertate economică. Argumentele în favoarea libertății economice și în defavoarea intervențiilor guvernului au prins și mai mult avânt însă după președintele Ronald Reagan, care a popularizat ideea că guvernul nu e soluția, ci problema. Government is the problem. Și a reușit să întărâte oamenii împotriva Big Government. Mai aproape de noi însă vedem acest argument folosit de OpenAI și alte mari companii tech pentru a împiedica reglementarea AI-ului. De altfel, suspectez, și nu sunt singura, că o mare parte din ostilitatea pe care a arătat-o președintele Trump față de UE în ultima vreme are legătură și cu faptul că și-ar dori mai puține reglementări din partea Uniunii Europene pentru prietenii bogați din mediul privat. Și e suficient să ne uităm la ofensiva lansată de curând de către Trump, Musk și Zuckerberg împotriva actului legislativ prin care UE își propune să creeze un spațiu digital sigur pentru cetățenii săi. Și de data asta, argumentul pe care îl auzim de la giganții tech e acela al libertății. În cazul de față, al libertății de exprimare, pentru că sună mai bine decât libertatea lui Musk și a lui Zuckerberg de a face bani pe seama urii împroșcate de extremiști pe internet. De altfel, la începutul acestui an, Zuckerberg a folosit un termen foarte interesant când s-a dus la podcastul lui Joe Rogan și a vorbit despre cenzura și amenziile aplicate de UE Big Tech-ului american. The EU has fined the tech companies more than $30 billion over the last, I think it was like 10 or 20 years. Holy shit. So when you think about it, like, okay, it's like, $100 million here, a couple $1 billion there. But what it, I think really adds up to is this is sort of like a kind of EU-wide policy for how they want to deal with American tech. It's almost like a tariff. And I think the US government basically gets to decide how are they going to deal with that. Așadar, dacă Big Tech-ul vede aceste amenzi din partea Uniunii Europene ca pe niște taxe, de ce nu și-ar folosi puterea pentru a convinge administrația Trump să strângă cu ușa UE ca să renunțe la aceste taxe, prin intermediul altor taxe? Și când spun strânge cu ușa, nu e nicio exagerare. J.D. Vance a amenințat cu retragerea trupelor americane din Germania și ne-a pus în fața unei decizii foarte ușoare. Și mi se pare important să mai punem și genul ăsta de lucruri pe masă, pentru că discuția la noi, cel puțin în ultima vreme, s-a concentrat foarte mult pe partea ideologică, pe cât de mult susține, de exemplu, administrația Trump, suveraniștii. Nu însă și pe un lucru foarte important pe care îl are administrația asta în comun cu suveraniștii și care explică și acest sprijin pe care îl primesc. Faptul că își doresc cu toții o Uniune Europeană mai slabă, fără pretenții de a reglementa activitatea companiilor care pun în pericol democrațiile peste tot în lume și ne amenință viitorul. Fie că vorbim de cele care contribuie masiv la încălzirea climatică, cele din domeniul AI sau a platformelor digitale. Oricum toate se leagă între ele. Reglementările sunt dacă îi împiedică pe cei mai bogați oameni ai lumii să devină și mai bogați și sunt bune doar atunci când îi ajută să se îmbogățească și mai mult. Cum se întâmplă de pildă acum cu aceste taxe vamale, care sunt tot niște intervenții ale guvernului. Bineînțeles însă că nu așa a fost vândută strategia cu taxele vamale pe importuri, ci ca o serie de măsuri menite să protejeze și să încurajeze industriile locale. Numai că protecționismul de acum nu e la fel de ușor de implementat ca pe vremea Tudorilor. Nu mai vorbim de taxe pe importuri de haine din lână, ci pe mașini, de exemplu, care au un proces de producție foarte stufos, răspândit peste tot în lume. Pentru cine vrea să înțeleagă cât de stufos e acest proces și de ce riscă să eșueze taxele vamale ale administrației Trump, recomand acest articol. Miza acestor taxe pe importuri pare, deci, să fie nu atât aceea de a îmbogăți americanii, a readuce fabrici în țară și crea noi locuri de muncă, toate puse la îndoială, by the way, atât de economiști cât și de mediul de afaceri, ci mai degrabă acela de a obține niște schimbări de comportament din partea țărilor taxate. E până la urmă un trade war care ar putea obține, în schimbul renunțării la taxe, un comportament mai prietenos din partea țărilor taxate cu prietenii bogați ai lui Trump. Asta ar explica și de ce sunt atât de greu de înțeles beneficiile acestor taxe pentru cetățeanul de rând, care între timp va trebui să plătească mai mult pentru o mulțime de produse și servicii, din simplul motiv că produsele competitorilor devin mai scumpe.
Analiștii financiari estimează că o familie americană va suporta o creștere a cheltuielilor de $1.200 pe an, dacă taxele de 25% pe importurile din Canada și Mexic și cele de 10% pe cele din China se mențin. Dar matematica și realitatea nu merg bine, după cum știm, cu promisiunile făcute de politicienii populiști. Am văzut și noi de curând asta în cazul Georgescu, care ne-a promis că vor reveni românii de peste hotare înapoi acasă și că vom fi independenți financiar, grație programului Hrană, Apă, Energie, care ne va ajuta să ne finanțăm singuri și să nu mai avem nevoie de nimic de la nimeni. Nu voi, stimabile, să știu de Europa dumitale. Eu voi să știu de România mea și numai de România. Ni s-a promis practic că vom avea o țară în care câinii vor umbla cu covrigi în coadă, așa cum și Trump le promite americanilor că vor avea atât de mulți bani încât nu vor ști ce să facă cu ei. Singura mea speranță și totodată gândurile de încheiere pentru acest video e că am ajuns totuși cu astfel de politicieni la un apogeu al populismului și că de aici încolo încrederea în astfel de demagogi va începe să se erodeze. Sper că nu avem nevoie de câte un Brexit peste tot în lume ca să ne trezim cu adevărat în conștiințe. Iar în acest spirit îmi doresc să avem din ce în ce mai multe discuții în spațiul public și pe teme economice, tocmai pentru a nu le lăsa să fie acaparate cu totul de populiști. Sper că v-a plăcut această primă încercare. Bye!